Anul 2018 este anunțat de președintele țării Igor Dodon, anul Ștefan cel Mare Sfânt, domnitor al Moldovei. Federația de Luptă Națională Voievod, împreună avem un plan de activitate între acest an, și anume desfășurarea a mai multor campionate regionale, inclusiv turnee naționale și republicane și internaționale, la lupta națională voievod. Este un prilej iarăși de a mai implica mai mulți tineri, mai mulți copii, mai mulți voluntari în diferite activități. Accent punem în regiuni, și anume în raioane Republicii Moldova. Raionul Căușeni este al doilea raion unde facem noi acestea, petrecem acestea competiții. În perspectivă vrem să petrecem în orașul Bălți, în raionul Drochia, în raionul Orhei. Mare parte va fi o festivitate destul de interesantă, un an interesant, unde va participa mulți tineri. Competiția de astăzi întrunește circa 70 de sportivi din diferite raioanele țării. De fapt, astăzi vom avea parte din niște lupte, sper eu, destul de interesante și cu siguranță antrenorii vor face o preselecție foarte corectă pentru următorul eveniment. Merge vorba despre campionatul euroaziatic care va avea loc pe data de 29 aprilie în incinta Institutului de Educație Fizică și Sport. Pentru sportivi este o posibilitate în plus de a căpăta o nouă experiență. Și ne bucură faptul că asemenea competiții, cum am spus mai devreme, au loc în regiuni, nu doar în Chișinău. Am început anul 2018 cu o competiție în orașul Criuleni. Astăzi ne aflăm la Căușeni. Până la sfârșitul anului planificăm încă un șir de competiții în regiunile Republicii Moldova. Dorim să promovăm tinerii sportivi din întreaga țară, pentru că nu toți au posibilitate să se deplaseze la Chișinău la competiții. Noi îi descoperim la dânsi în localitate și, cu siguranță, după asemenea competiții, cluburile se vor dezvolta mult mai bine și au și posibilitate și părinții să vizioneze luptele.